Am uitat că vine anul, nu trebuie să strâng capis. Dau tot capis. Ei? Ia dă-mi țeanta cu locul ca să rămâne cea la tine. Auzi? Azi cum ne-ați produs? Azi mi-l adus? E ca de asta o lua pomodul pe sală. Așa, am. E botral. Da. Ce-i mămică acolo? Cățeală? E ca muia poți să iei. Am o poți să iei. Într-o două măți, așa frumoasă și cu roz, și cu cafeniu, și cu negru, cu alb, o mățișoară. Tot din urma mea. Miau, Deci sunt miau. Și te-aș lua eu, dar ce, să-mi țin suțoară? spală mai că trășești. Sunt ce sunt interesant. Ai și tanti totuși în 5 luni. Și 2 ani jumate, 5 luni, și 3 ani, și